Acum, la drept vorbind, chiar n-ai ce să-i ceri Mariei. Bine, și Antonio este destul de atent cu treburile casnice. Ați văzut că bagă la... De fapt, Maria bagă la spălat. Dar el le scoate, le întinde, le adună de pe sârmă, le împăturește, iar Maria le calcă și așa mai departe. Îmi plac foarte mult cum își organizează treburile și cum sunt ei așa, ca și cuplu. Acum călca Maria cămășile lui Antonio pentru mâine la Fantasy Date. Băi, da, le calcă, adică, pe cuvânt, eu m-am uitat la ea, cred că 10 minute. A călcat cămașa aceea, a întors-o pe toate părțile. Ordica considera că e ok, iarăși a mai luat-o, a mai călcat-o odată. Are foarte multă răbdare în ceea ce îl privește pe Antonio, mă refer la lucrurile lui. Nu era pe repede înainte să calce cămașa, e, oricum o pune în mașină, se mototolește până ajunge să o îmbrace. Nu, extrem de migăloasă, de atentă, foarte tare, îmi place foarte mult. Îmi plac toate treburile astea casnice de le fac împreună. Ea gătește fix ceea ce își dorește, el ați văzut că îl întreabă de 100 de ori. Uneori mai are și ea pofte. Și dacă vede că ceea ce ar mânca ea nu se potrivește cu ce și-ar dori el, imediat schimbă rețeta. Sunt foarte multe lucruri frumoase, așa, de familie care le au cei doi. Nu uitați să votați, da? 1272, mare nevoie, pentru că am înțeles că pe platformă doar 3 cupluri sunt.